Salut! Eu sunt Andrei, Salesforce Developer în cadrul Deloitte Digital de aproximativ 2 ani și jumătate. Când am terminat facultatea, nu știam nimic despre Salesforce și nici despre Deloitte Digital. Eram pasionat de limbaje de programare, în special de Java, și voiam să fac o carieră în domeniu. Am venit la interviu la Deloitte Digital și am descoperit Salesforce, această platformă în cloud ce oferă soluții pentru clienții din diferitele sectoare economice. Totodată am descoperit despre zona de digital din Deloitte, o companie despre care eu credeam că se bazează doar pe partea de audit. În acești 2 ani și jumătate am reușit să mă dezvolt în zona tehnică, dar și pe partea de planificare, de comunicare și cunoștințe din zona agile. Datorită oamenilor pe care i-am întâlnit aici, am fost capabil să evoluez și să cresc într-un mod armonios. Datorită acestui departament am format prietenii și am realizat că munca poate fi fun. Uitându-mă în spate, acum 2 ani și jumătate, consider că am făcut cea mai bună alegere pentru cariera mea să vin ca Salesforce Developer în Deloitte Digital. It's about you!